către născătoarea de Dumnezeu, acum cu o sârdie să alergăm noi, păcătoși și smeriți, și să cădem cu pocăință strigând din adâncul sufletului, Stăpână, ajută-ne milostivindu-te spre noi. Grăbește că pierim sub mulțimea păcatelor. Nu întoarce pe robii tăi deșerți, că pe tine singură nădejde te-am câștigat. Către născătoarea de Dumnezeu, acum cu o sârdie să alergăm noi, păcătoși și smeriți, și să cădem cu pocăință strigând din adâncul sufletului, Stăpână, ajută-ne milostivindu-te spre noi. Grăbește că pierim sub mulțimea păcatelor. Nu întoarce pe robii tăi deșerți, că pe tine singură nădejde te-am câștigat. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Nu vom tăcea, născătoare de Dumnezeu, pururea spune puterile tale, noi nevrednicii. Că de nu ai fi stătut tu înainte, rugându-te, cine ne-ar fi spăvit pe noi din atâta nevoi? Sau cine ne-ar fi păzit până acum slobos? Nu ne vom depărta de la tine, Stăpână, că tu izbăvești pe robii tăi pururea din toate nevoile. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vârtos mă spală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Că fără de legea mea eu o cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unui am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât drept ești tu întru cuvintele tale și biruitor când vei judeca tu. Că iată, întru fără de legi m-am zămislit și întru păcate m-a născut Maica mea, că iată, adevărul a iubit cele nearătate și cele ascunse ale înțelepciunii tale mi-a arătat mie. Stropi-mă vei cu isop și mă voi curăți, spăla-mă vei și mai vârtos decât zăpadă mă voi albi. Auzile mele vei da bucurie și veselie, bucurați uroasele cele smerite. Întoarce-ți fața ta de către păcatele mele și toate fără de legile mele ștergele. Inimă curată zidește întru mine, Dumnezeule, și Duh drept înnoiește întru cele dinăuntru ale mele. Nu mă lepăda pe mine de la fața ta și Duhul tău cel sfânt nu-l lua de la mine. Dă-mi mie bucuria mântuirii tale și cu Duh stăpânitor mă întărește. Învăța voi pe cei fără de lege căile tale și cei necredincioși la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsarea de sânge, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, bucurase va limba mea de dreptatea ta. Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta, că de-ai fi voit jertfă ți-aș fi dat. Arderile de tot nu le vei binevoi, jertfa lui Dumnezeu, Duhul umilit, inima înfrântă și smerită, Dumnezeu nu o va urgisi. Fă bine, Doamne, într-o bunăvoirea ta Sionului
și să se zidească zidurile Ierusalimului, atunci vei binevoi jertfa dreptății prin osul și ardele de tot, atunci vor pune pe altarul tău viței. Apa trecându-o ca pe uscat și din răutatea egiptenilor scăpând, israelitanul striga, izbăvitorului și Dumnezeului nostru, să-i cântăm. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. De multe ispite fiind cuprins, către tine alerg, căutând mântuire. O, Maica Cuvântului și Fecioară, de rele și de nevoi, mântuiește-mă. Asupririle chinurilor mă tulbură și de multe scârbe se umple sufletul meu. Alină-ne, Fecioară, cu liniștea Fiului și Dumnezeului tău, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe tine ceea ce ai născut, pe Mântuitorul și Dumnezeu. Te rog, Fecioară, izbăvește-mă din nevoi, că la tine scăpând acum întind și sufletul și gândul meu. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Fiind bolnav cu trupul și cu sufletul, cercetării celei dumnezeiești și purtării tale de grijă, învrednicește-mă tu. Maica lui Dumnezeu, ca ceea ce ești bună și născătoarea celui bun. Doamne, cel ce ai făcut cele de deasupra crugului ceresc și ai zidit biserica, tu pe mine mă întărește întru dragostea ta, că tu ești marginea doririlor și credincioșilor întărire. Unule, iubitorule de oameni, preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Folositoare și acoperământ vieții mele, te pun pe tine. Născătoare de Dumnezeu Fecioară, tu mă îndreptează la adăpostirea ta, ceea ce ești pricina bunătăților și credincioșilor întărire, una întru tot lăudată. Te rog, Fecioară, risipește-mi tulburarea sufletului și viforul scârbelor mele, că tu, Maică dumnezeiască, pe Hristos începătorul liniștei ai născut, ceea ce ești de Dumnezeu fericită. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh,
aceea ce ai născut pe făcătorul de bine, care este pricina bunătății lor, bogăția afacerii de bine, izvorăște tuturor, că toate le poți, ca ceea ce ai născut pe Hristos, cel puternic întru tărie una preacurată. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Fiind cuprins de neputințe cumplite și de chinurile bolilor, Tu, Fecioară, ajută-mi. Cer ajutorul Tău, Fecioară, că pe Tine Te știu comoară de tămăduiri neîmpuținată și necheltuită, ceea ce ești cu totul fără de prihană. Izbăvește de nevoi pe robii Tăi, născătoare de Dumnezeu, că toți după Dumnezeu la Tine scăpăm, ca și către un zid nestricat și folositor. Caută cu milostivire, cu totul lăudată născătoare de Dumnezeu, spre necazul cel cumplit al trupului meu, și vindecă durerea sufletului meu. Ceea ce ești rugătoare caldă și zid nebiruit, izvor de milă și lumii scăpare, cu de-adinsul strigăm către Tine, născătoare de Dumnezeu stăpână, vino de grabă și ne izbăvește pe noi din nevoi, ceea ce ești singură grabnic folositoare. Am auzit, Doamne, taina rânduielii Tale, am înțeles lucrurile Tale și am preamărit dumnezeirea Ta. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Tulburarea patimilor mele și viforul greșalelor mele alină-le. Ceea ce ai născut pe Domnul îndreptătorul, dumnezeiască Maică. Chemând eu adâncul milostivirii Tale, dă-mi-l mie. Ceea ce ai născut pe cel milostiv și pe Mântuitorul tuturor celor ce Te laudă pe Tine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, îndulcindu-ne preacurată cu harurile Tale. Ție cântare de mulțumire cântăm, știindu-Te pe Tine, Maica lui Dumnezeu. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin, nădejde și întărire și zid de scăpare nemișcat, câștigându-Te pe Tine, ceea ce ești întru tot lăudată, de tot necazul ne izbăvim.
Binecuvintează-ne pe noi, Doamne, cu poruncile Tale și cu brațul Tău cel înalt, pacea Ta dă-ne o nouă, iubitorule, de oameni. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Umple prea curată de veselie viața mea, dăruindu-mi bucuria Ta cea nestricată, ceea ce ai născut pricina veseliei. Izbăvește-ne pe noi din nevoi, Născătoare de Dumnezeu curată, ceea ce ai scutivit firea cea veșnică și pacea, care covârșește toată mintea. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, risipește-ne gura greșelilor mele, Dumnezeiască Maică, cu strălucirea luminii Tale, ceea ce ai născut, lumina cea dumnezeiască și veșnică, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tămăduiește curată neputința sufletului meu, învrednicindu-mă cercetării Tale și sănătate cu rugăciunile Tale, dăruiește-mi. Rugăciunea mea voi vărsa către Domnul și Lui voi spune scârbele mele, că s-a umplut sufletul meu de răutăți și viața mea s-a apropiat de iad. Și ca Iona mă rog, Dumnezeule din stricăciune, scoate-mă. Preasfântă Născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Cum am mântuit de moarte și de putrejune firea mea care era ținută de moarte și de putrejune, pe sine însuși dându-se spre moarte fecioară, roagă-te Fiului și Dumnezeului Tău să mă izbăvească și de răutățile vrășimașului. Pe Tine Te știu folositoare și păzitoarea prea tare vieții mele fecioară, care risipești tulburarea năpastelor și izgonești asupririle demonilor, și mă rog totdeauna, izbăvește-mă din stricăciunea chinurilor mele. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, pe Tine, Fecioară, Te-am dobândit ca un zid de scăpare și sufletelor mântuire desăvârșită și desfătare într-o scârbe, de lumina Ta pururea ne bucurăm, o Stăpână. Și acum ne izbăvește din nevoi și din chinuri. Și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Acum zac în patul durerilor și nu este tămăduire trupului meu, ci mă rog Ție celei bune, care ai născut pe Dumnezeu, Mântuitorul lumii,
și tămăduitorul bolilor. Ridică-mă din stricăciunea durerilor. Ceea ce ești păzitoarea creștinilor nebiruită și rugătoare neîncetată către Făcătorul, nu trece glasurile cele de rugăciune ale păcătoșilor, ci sârguiește ca o bună spre ajutorul nostru, care cu credință strigăm către tine, grăbește spre rugăciune și te nevoiește spre îmblânzire, apărând pururea pe cei ce te cinstesc pe tine, născătoare de Dumnezeu. Pomeni voi numele tău întru tot neamul și neamul. Ascultă, fiică, și vezi și pleacă urechea ta și uită poporul tău și casa părintelui tău. Pomeni voi numele tău întru tot neamul și neamul. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Părinte, cuvinte și Duhule, Treime Sfântă, curățește mulțimea greșalelor noastre. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pentru rugăciunile născătoare de Dumnezeu, milostive, curățește mulțimea greșalelor noastre. Miluiește-ne, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea durărilor tale, curățește toate fără de legile noastre. Ajutorului omenesc, nu ne încredința pe noi, prea sfântă stăpână, ci primește rugăciunea robilor tăi, că scârbele ne cuprind și nu putem răbda săgetările demonilor. Acoperământ nu ne-am agonisit nicăieri, unde să scăpăm noi păcătoșii, pururea fiind biruiți. Mângâiere nu avem în afară de tine, Stăpâna lumii, nădejdea și folositoarea credincioșilor. Nu trece rugăciunile noastre, ci le fă de folos. Nimeni din cei ce aleargă la tine nu iese rușinat, Născătoare de Dumnezeu Fecioară, ci cerând dar bun, primește dăruirea către cererea cea de folos. Prefacerea celor scârbiți, izbăvirea celor neputincioși fiind, izbăvește pe robii tăi, Născătoare de Dumnezeu Fecioară. Pacea celor din războaie, liniștea celor înviforați, singura folositoare a credincioșilor. Tinerii cei ce au mers din Iudeia în Babilon oarecând, cu credința trăimii, văpaia cuptorului au călcat-o cântând.
Dumnezeul părinților noștri, bine ești cuvântat. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Când ai vrut să tocmești mântuirea noastră, Mântuitorule, te-ai sălășluit în pântecele Fecioarei, pe care ai arătat-o folositoare lumii. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri. Maică prea curată, roagă pe Domnul milei, pe care l-ai născut, să izbăvească de păcate și de întinăciunea sufletească pe cei ce strigă cu credință. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, comoară de mântuire și zvor de curăție, turn de tărie și ușă de pocăință. Pe ceea ce te-a născut pe tine, ai arătat-o celor ce strigă. Bine ești cuvântat, Dumnezeul părinților noștri, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. De neputințele trupești și de păcatele sufletești, pe cei ce vin cu dragoste către acoperământul tău cel dumnezeiesc, învrednicește-i să fie tămăduiți, Născătoare de Dumnezeu, care ai născut nouă pe Mântuitorul Hristos. Nu trece cu vederea pe cei ce au trebuință de ajutor de la tine, Fecioară, pe cei care cântă și te prea înalță întru toți vecii. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi. Tămăduiește-ne putința sufletului meu și durerile chinurilor mele, Fecioară, ca să te slăvesc curată în veci. Binecuvântăm pe Tatăl și pe Fiul și pe Sfântul Duh, Domnul. Bogăție de tămăduiri vergi, Fecioară, celor ce te laudăm cu credință și preanalță nașterea ta cea minunată, și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Tu izgonești asuprirea și năvălirea patimilor, Fecioară, pentru aceea te lăudăm întru toți vecii. Să lăudăm bine, să cuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și preanălțându-l pe dânsul întru toți vecii. Pe împăratul ceresc, pe care îl laudă oștile îngerești, lăudați-l și-l preanălțați întru toți vecii. Cu adevărat, Născătoare de Dumnezeu, te mărturisim pe tine, Fecioară curată. Noi cei spăviți prin tine, slăvindu-te cu cetele cele fără de rup.
preasfântă născătoare de Dumnezeu, miluiește-ne pre noi, să nu întorci fața ta de la izvorul lacrimilor mele, Fecioară, care ai născut pe Hristos, cel ce a șters toată lacrima de pe fața tuturor. Umple de bucurie inima mea, Fecioară, ceea ce ai primit plinirea bucuriei și ai pierdut grija păcatului. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, cu strălucirea luminii tale luminează, Fecioară, necura neștiinței și o izgonește de la cei ce cu credință te mărturisesc pe tine, născătoare de Dumnezeu. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Pe mine care zac de boală în locul cel de răutate, tămăduiește-mă, Fecioară, și mă întoarce dintr-o nesănătate în sănătate. O prealuminate nor, Maica lui Dumnezeu, pe cei ce se luptă cu noi surpă-i, cu dreapta ta cea stăpânitoare și atotputernică, și celor ce sunt în scârbele ajută, pe cei asupriți mântuiește și desleagă de păcate pe cei ce se roagă ție, că toate le poți, câte le voiești. Cuvine-se cu adevărat să te fericim, născătoare de Dumnezeu, cea pururea fericită și prea nevinovată și Maica Dumnezeului nostru, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai slăvită fără de asemănare decât serafimii, care fără stricăciune pe Dumnezeu cuvântul ai născut, pe tine cea cu adevărat născătoare de Dumnezeu te mărim. Pentru toți care scapă cu credință într-o acoperământul tău cel puternic, te rogi, ceea ce ești bună, că noi păcătoși nu avem altă izbăvire către Dumnezeu în nevoi și în necazuri, pururea fiind încărcați cu multe păcate, Maica Dumnezeului Celui de Sus, pentru aceea cădem înaintea ta, să ne izbăvești pe noi, robii tăi, din toate nevoile. Omeni voi numele tău întru tot neamul și neamul, tuturor scârbiților bucurie și asupriților folositoare, și flămânzilor dătătoare de hrană, străinilor mângâiere, celor învăluiți adăpostire, bolnavilor cercetare, celor neputincioși acoperământ și sprijinire, toiagă bătrâneților, tu ești prea curată, Maica Dumnezeului Celui de Sus. Pentru aceea ție ne rugăm, grăbește și miluiește pe rog.
copiii tăi. Ascultă, fiică, și vezi și pleacă urechea ta și uită poporul tău și casa părintelui tău. Bucură-te, Fecioară preacurată, bucură-te, cinstitul sceptru al Împăratului Hristos. Bucură-te, ceea ce ai crescut, strugurele cele de taină. Bucură-te, ușa cerului și rugul cel nears. Bucură-te, lumina toată lumea. Bucură-te, bucuria tuturor. Bucură-te, mântuirea credincioșilor. Bucură-te, apărătoarea și scăparea tuturor creștinilor, Stăpână. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Bucură-te, laudă toată lumea, bucură-te, casa Domnului, bucură-te, munte umbrit, bucură-te, scăpare, bucură-te, ceea ce ești, sfeșnic de aur, bucură-te, preacurată, care ești slava creștinilor, bucură-te, Marie, Maica lui Hristos Dumnezeu, bucură-te, Rai, bucură-te, masa cea dumnezeiască, bucură-te, biserică, bucură-te, năstrapă de aur, bucură-te, bucuria tuturor. Pe ceea ce este mai înaltă decât cerurile și mai curată decât strălucirile soarelui, care ne-a izbăvit pe noi de blestem, pe stăpâna lumii cu cântări să o cinstim. Pentru păcatele mele cele multe, mi se îmbolnăvește trupul și slăbește sufletul meu. La tine scap, ceea ce ești plină de daruri, nădejdea tuturor celor fără de nădejde, Tu îmi ajută. Stăpâna și Maica Izbăvitorului, primește rugăciunea nevrednicilor robilor tăi, ca să fii folositoare către Cel ce s-a născut din tine, o stăpâna lumii, fii mijlocitoare. Cântăm cu o sârdie acum cântare de bucurie ție, cele întru tot lăudată, născătoare de Dumnezeu, cu înainte mergătorul și cu toți sfinții, roagă-L născătoare de Dumnezeu ca să ne mântuiască pe noi. Toate oștile îngerești, înainte mergătorul Domnului, cei 12 apostoli și toți sfinții, împreună cu născătoarea de Dumnezeu, faceți rugăciuni ca să ne mântuiască pe noi. Milostivă fi mie smeritului, că afară de tine altă scăpare nu știu. Eu cel ce sunt plin de tot felul de păcate, miluiește-mă, nădejdea creștinilor. Ceea ce singură ești, bucuria celor necăjiți și ocrotitoarea celor nedreptățiți, mângâierea celor ce plâng și ajutătoarea celor neajutorați, cercetătoarea celor neputincioși și acoperământul și sprijinul celor ce se chinuiesc,
liman celor înviforați și toiag orbilor, povățuitoare celor rătăciți și scăpare tare a celor din nevoi, născătoare de Dumnezeu, cu totul fără de prihană, ia aminte la această ticăloasă și netrepnică rugăciune a mea, pe care o aduc ție într-o strângere a inimii și mă izbăvește de viforul cel rău al gândurilor. Scapă-mă pe mine din somnul cel greu, care mi s-a pricinuit mie din lenevie, și depărtează de la mine trândăvia cea cumplită. Izbăvește-mă de tirania cea amară a demonilor și mă smulge din obiceiul cel rău al patimilor. Și precum știi, mântuiește-mă pe mine, netrebnicul robul tău, cel ce întru tine după Dumnezeu mi-am pus nădejdea mântuirii mele. Dă-mi mie prea curată, cu o sârbie să fac poruncile Fiului Tău și Dumnezeului nostru și să păzesc întotdeauna așezămintele Lui cele mântuitoare. Și mă întărește ca cu cuget veghetor și cu minte trează să întâmpin doxologiile Lui cele bine primite. Că întru Tine pricinuitoarea bunătăților și ajutătoarea noastră nădăjduind, aduc această cerere, deci să nu cad din nădejdea cea către Tine prea curată, nici să mă întorc smerit și rușinat, ci să aflu prin Tine de Dumnezeu dăruită stăpână, sfârșit cererilor mele, ca întotdeauna ca pe o ajutătoare tare a noastră, a păcătoșilor și împlinitoarea cererilor noastre, să Te laud pe Tine, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.